Salut! Sunt Geo de la Măslinescu și vă voi spune câteva lucruri despre uleiul de măsline. Uleiul de măsline este singurul ulei care este stors direct din fruct. Celelalte uleiuri pe care le puteți găsi din floarea soarelui sau din semințe de orice fel sunt făcute din pasta derivată din semințe și de cele mai multe ori se pune solvent pentru a scoate uleiul. De aceea sunt rafinate. Rafinat înseamnă de fapt un ulei făcut prin adausul de solvent pentru a-l scoate dintr-o pastă din care nu se poate scoate în mod mecanic. În cazul unui producător tradițional, uleiul de măsline se produce un pic mai complicat, însemnând că producătorii se duc de obicei noaptea, de exemplu, dacă e foarte cald, așa cum este în Spania, pe câmp, culeg măslinii și în maximum 4 ore, uneori într-o singură oră, trebuie să meargă cu el la moară pentru a-l stoarce, pentru a-l presa. De ce este important să meargă atât de repede? Pentru că măslinile, imediat cum sunt culese, se oxidează. Oxidarea măslinelor, de fapt, strică uleiul. La moară măslinele se spală, se curăță și se presează la rece. Presarea la rece înseamnă sub temperatura de 26 de grade, ceea ce înseamnă că de fapt nu se folosește apă caldă sau nu se folosește niciun adjuvant pentru a scoate mai mult ulei. Într-adevăr, asta înseamnă și costuri mai mari, pentru că dacă nu folosești niciun adjuvant, mai mult, mergi repede cu cantități mici de măsline direct din câmp la moară pentru a le presa și pentru a scoate cel mai bun ulei, prețul crește. De aceea veți vedea că un ulei care este făcut în mod tradițional este de câteva ori mai scump decât un ulei din retail. De foarte multe ori se face comparația între uleiul de măsline și vin. Ca și vinul, uleiul de măsline provine din anumite soiuri, iar gustul uleiului de măsline este foarte diferit în funcție de soi, de zona din care provine, de clima la care măslinul a fost supus, inclusiv de vânt, de lumina pe care o primește. Gândiți-vă că un soi, de exemplu, picoal, este cu totul diferit de soiul tageasca. De ce este important să știm acest lucru? Pentru că uleiul de măsline nu este doar ulei din măsline și atât. Nu există doar măsline, ca și cum am zice, este un vin din struguri. Există tipuri de măsline și în funcție de aceste tipuri de măsline este gustul diferit, este culoarea diferită, sunt mulți parametri care diferă, de aceea este bine că atunci când cumpărați un ulei de măsline să vă uitați pe sticlă și să scrie din ce soi este făcut acel ulei de măsline, în ce campanie a fost cules. În bazinul Mării Mediterane sunt peste 600 de soiuri de măsline și vă puteți întreba de ce e important. Făceam comparația cu vinurile. Este la fel de important și la uleiul de măsline ca și la vinuri din ce soi este făcut uleiul. Fiecare soi de măslină dă un anume gust, o anume aromă uleiului. Ceea ce înseamnă că în momentul în care vom folosi la prepararea unor alimente, fiecare gust este important în a da un gust total preparatului pe care îl facem. De altfel, Italia a devenit o țară foarte cunoscută în arta culinară, plecând de la aceste gusturi speciale pe care uleiul de măsline le împreunează. Gândiți-vă că în Italia sunt undeva aproape de 500 de soiuri de măsline. Melanjul din diverse soiuri de măsline este o artă. Fiecare mic producător încearcă să facă uleiuri noi cu gusturi și arome interesante pe care să le combine într-un alt mod, astfel încât să poată să aibă un ulei deosebit, diferit de ceea ce face concurența, diferit de ceea ce există în retail. Hai să vorbim puțin și ce înseamnă un ulei premiat. Uleiurile sunt premiate, ca și vinurile, în concursuri internaționale de paneluri de oameni care sunt somelieri. Exact ca și la vinuri, sunt oameni care sunt dedicați în a încerca și a simți gusturi mai mult decât un om obișnuit. Un somelier de ulei face exact același lucru pe care îl face și un somelier de vinuri. Este o diferență, în schimb, de degustare, pentru că dacă la vinuri se degustă în felul pe care probabil îl știți, la ulei se face o chestiune care se numește strepaggio sau stripping în engleză, adică se trage uleiul printre dinți cu mult aer, astfel încât să se simtă în toată gura gustul uleiului și parfumul, aroma uleiului, care, v-am spus, în funcție de soi este foarte diferită de la unul la altul. Acești oameni recunosc mult mai multe arome și mult mai multe gusturi decât oamenii obișnuiți. Și atunci, uleiurile care sunt foarte premiate, mai ales dacă sunt premiate la diverse concursuri internaționale din diverse țări, sunt cu adevărat niște uleiuri foarte, foarte bune. Dar ca și la vinuri, într-un an, un ulei poate fi mai bun, în anul următor, din cauza climei, a condițiilor, a ploii, poate fi mai prost.
Dacă de la un an la altul un ulei ia continuu niște premii internaționale, atunci cu siguranță acela este un ulei senzațional. În ultimii 2 ani am luat Europa la picior și am încercat să găsim mici producători care să îndeplinească toate criteriile pe care noi ni le-am impus. Să găsim astfel cel mai bun ulei și să aducem în piața românească uleiuri pe care nu le găsiți nicăieri. Toți producătorii pe care noi i-am întâlnit și pe care i-am întâlnit în mod direct, cu care avem o relație directă, uneori chiar de prietenie, de familie, sunt producători care fac uleiul corect. În primul rând că au propriile livezi, au propria moară. Întotdeauna când căutăm un mic producător, ne uităm la aceste lucruri. Ne uităm să facă corect, dar ne uităm și să poată îmbutelia într-un mod corect, să poată să fie curat, să aibă un loc de depozitare care să fie făcut corect și de cele mai multe ori depozitarea se face în tancuri direct sub pământ, să poată să îmbutelieze și să eticheteze într-un mod foarte plăcut. Tot acest proces este foarte important, pentru că până la urmă produsul pe care îl primești este un produs premium. Este un produs cu totul diferit față de ceea ce găsești oriunde. Noi ne mândrim cu faptul că aducem aceste produse premium, că ele sunt prețuite în mod corect și că voi, clienții noștri, puteți avea acces la niște uleiuri pe care altfel nu le-ați putea avea.